Da. Eu știu că tu ești unul din oamenii care se ocupă de plaja asta nou deschisă în Mamaia, mai exact de partea muzicală. Da, de partea de booking, de tot ce înseamnă petreceri, de invitați, DJ, etc. Spune-mi, atunci l-am văzut pe Paco. Cine o să mai vină în vara asta? Sunt doi, sunt Paco Mena și Julio Cuba acum. O să mai vină ca un nume foarte mare deocamdată, care a confirmat, este Santiago Cortez. Este rezident Amnesia World Tour 2008. Va veni Miguel Picasso, care va scoate melodie cu Paco. Înțeleg că majoritatea vine din Spania? Exact, vor veni nu majoritatea, ci toți din Spania, din Ibiza, pentru că vrem să, dacă mulți din România n-au fost în Ibiza, am încercat vara asta să aducem Ibiza la noi. Ceea ce e foarte bine. Corect, să facem alt gen de muzică, nu să comparăm ce a fost asta iarnă în club, să mutăm pe plajă. Am lăsat ce este iarna pentru club. Genul de muzică lăsăm acolo pentru iarnă, iar pe vară pornim cu altceva. Muzică mai relaxantă, mai dansabilă, mai pentru toată lumea. Am observat că e muzică mai de lounge, așa, și în primul rând am observat că oamenii ăștia vin cu instrumentiști după ea, sau se întâmplă de fiecare dată? Da, vor fi formații live, de aceea au venit cu instrumentiști în fiecare seară, un jazz, house, funky music live, o muzică de relaxare, după un soare de 35 de grade, 40 cât or să fie, seara la o bere, stai să ascultă muzică live. În fiecare seară, adică de luni până duminică, sau în fiecare seară de weekend? Fiecare seară de weekend. Mersi mult de tot și sper din suflet să meargă proiectul ăsta, pentru că mie cel puțin chiar îmi place. Noi la fel, îți mulțumesc. Oamenii ăștia chiar vor să facă altceva și părerea mea este că o fac foarte bine și cel mai important e că nu se gândesc la profit. Motiv pentru care au o bilă albă de la noi. Iată că am avut parte de un început de vară foarte furtunos, adică promițător. Mai exact, nici bine la început vara și s-a deschis această plajă oarecum privată, Beach Barul Atlantis Beach.